Vă salut, numele este Vladimir și astăzi vreau să fac o comparație, zic eu, interesantă între trei scule și pentru a oferi o opțiune la sculele Parkside din cauza inconstanței în magazine, a lipsei acestora, în momentul în care ne dorim noi o sculă și am să iau această sculă pe care am mai avut-o, adică toate trei sculele vi le-am prezentat în diverse comparații între ele, doar că în această comparație de aici am vrut să arăt o alternativă mai interesantă la această sculă, pe care eu o apreciez mai puțin decât alte persoane care consideră o sculă foarte utilă, foarte maleabilă, care se poate folosi în orice situație. Și a treia sculă fiind această sculă de la Parkside, pe care de asemenea v-am prezentat-o în diverse videouri ale mele. Și alternativa pentru lipsa acestor două scule sau pentru o sculă care este între aceste două scule, eu consider aceasta. Asta este cea mai compactă variantă pe 20 de volți de la Inco sau Total, pentru că au aceleași scule. Eu prefer culoarea de la Inco, de asta mai mult iau Inco decât Total. Am și ceva scule de la Total. După incendiu, înainte de incendiu, cred că mai multe scule de la Total, dar din cauza că au culoarea aceea foarte deschisă, se murdăresc foarte repede pe mâner și arată foarte urât după câteva utilizări. Și atunci, de ce am ales această configurație? Pentru că sculele acestea două cântăresc plus minus la fel. În sensul că 1367, 1423. Iar ca și mărime, de asemenea, cea de la Inco este mai mică, exceptând baza cu acumulatorul, care eu personal nu consider așa o problemă. Am mers pe varianta de acumulator de 2 A versus cea cu acumulator de 4 A pe 12 V, deoarece vreau să fie mai ușoară și vreau să vă arăt că, deși un acumulator de 4 A clar are performanțe mai mari decât unul de 2 A, această sculă este mai performantă decât această sculă cu acumulator de 4 A și asta având acumulator de 2 A, la care, bineînțeles, puteți să puneți și acumulator de 4 A, 5 sau 6 în funcție de necesități. Dar nu despre asta e vorba, ci despre acumulatorul de 2 A pentru a o face cât mai ușoară și compactă. Pentru testul ăsta am să lucrez în viteza 1 cu ambele scule, pentru că e un șurub care este mult supradimensionat pentru aceste scule. Ok, și am să încep cu acest șurub de 8x100 în viteza 1, bateria încărcată la maxim. Și cu acest șurub de 8x160. S-a oprit. Această sculă are acumulatorul de 2 A, încărcată la maxim, viteza 1. Și cu șurubul de 160. Și acum haideți să vedem și cu aceasta de la Parkside, care de asemenea va reuși fără probleme să bage cele două șuruburi. Vreau să zic că această sculă, așa cum este cu acumulatorul de 4 A, are în jur de 1,8 kg, adică aproape 1,9 kg și asta are 1,4 kg cu acumulatorul de 2 A. Ok, haideți să mai facem o chestie. Luăm acest șurub de 6x120.
Punem în viteza 2. Viteza 2. Vedem care din aceste două scule bagă mai repede acest șurub. Înfiletează până în capăt. Bun, deci și dacă nu îl băga mai repede, clar că chiar dacă nu îl băga până în capăt sau chiar dacă acesta îl băga până în capăt, s-a văzut clar că s-a dus mult mai repede. Acum e și logic pentru că aceasta are 2000 de turații în viteza a doua, iar aceasta are 1550 de turații în viteza a doua, cu toate că nici asta nu e întotdeauna relevant. Și acum haideți să vedem în viteza 1 ca să poată să bage până în capăt și cealaltă. Viteza 1. Se pare că a rămas în viteza a doua. Neatenția mea. Și încă o dată. Deci și în viteza 1 și în viteza 2 este și mai rapidă și mai puternică. Haideți să vedeți cum arată și cu acumulatorul de 4 amperi lângă. Clar, dimensiunea ei crește. Iar ca și greutate are 1635 de grame, adică este de asemenea cu 200 de grame, aproape 300 de grame de fapt, 250 de grame sau cât mai puțin decât cea de la Parkside de 20 de volți. Bun, acum, da, această sculă este mai versatilă. Se poate da mantina jos, se poate lucra mai ușor. Vreau să vă zic că cu tot cu mantina dată jos, dacă luăm punctul maxim în care, de aici, cu tot cu acesta unde intră bitul, este doar cu poate câțiva milimetri, 1-2 milimetri mai scurtă decât cea de la Inco. Deci nici acolo, nici fără mantină nu câștigați foarte mult în cât e de compactă. Și acum, eu nu vreau să spun că scula aceasta este mai bună decât aceasta în aceiași bani. Pentru că nici nu este chiar în aceiași bani. Scula asta a fost în magazine din România 140 de lei sau 130 de lei, dacă nu mă înșel, 130 de lei cred că, 129, ceva de genul ăsta, iar această sculă este plus minus 200 de lei. O găsiți sub 200 de lei, dar nu cu mult. În anumite oferte, cred că cel mai ieftin am văzut-o cu 180 și ceva de lei. Vorbim doar de corp. Dar există și un kit complet, cu 2 acumulatori de 2 amperi, undeva la 360, 400, 430 de lei, iar depinde de ce ofertă găsiți. Poate fi de la Inco, poate fi de la Total. Cert e că o găsiți permanent în magazine și asta am vrut să punctez, pentru că este o sculă care se găsește în mod constant în magazine, o poți găsi oricând. Este o sculă foarte fiabilă, deci pe partea de garanții nici nu o să aveți probleme, pentru că sunt foarte serioși și cei de la Inco și foarte, foarte fiabile. Eu zic că față de Parkside sunt semnificativ mai fiabile sculele lor. Între astea trei aș alege pe asta. Clar. Este exact între ele, ca și forță. Nu am făcut în alte clipuri de ale mele comparație între aceasta și cea de 20 de volți de la Parkside. Amândouă 60 de Nm. Cea de la Parkside 12 volți are 45 de Nm. Deci este clară puterea, adică faptul că e mai slabă și așa mai departe, e de la sine înțeles. Faptul că ce l-ați putut și observa în clip. Dar una peste alta e vorba de ce poți cumpăra, cu ce bani și ce necesități ai. Dacă vrei o sculă versatilă care să o ai acasă, să știi că poți să și dai găuri și și ieftină, da, e foarte ok, doar că trebuie să ai norocul să o prinzi. Eu știu cât de greu am găsit-o eu. Am fost acolo, am stat, mi-am petrecut câteva ore, o zi înainte să apară în ofertă și am prins-o efectiv pe un palet care încă nu era desfăcut și m-am servit din acel palet care era pregătit pentru a fi la raft. Am dus la un aparat, am scanat, am văzut că mi-apare prețul, că este prețul corect și tot, și am luat-o și m-am dus la casă cu ea. A doua zi dimineața nu mai era niciuna. Asta ca și o paranteză. A fost o singură dată modelul acesta în România, la Kaufland. E foarte, adică în momentul de față nu ai de unde să cumperi, pur și simplu, nu ai de unde să cumperi din România, decât dacă cumperi de la cineva care o vinde
că nu mai trebuie sau că vrea să facă un ban la ea și o cumpere mai scump. Dar dacă o prinzi la prețul ei, ăsta de 130 de lei, cu acumulatorii care sunt acumulatorii de 4 ampere am găsit și în 50 de lei și cu un încărcător de 30 de lei, îți faci treaba cu ea. Adică e cea mai ieftină variantă, nu ai cum să-ți iei ceva mai ieftin de atâta. Dar dacă vrei o variantă mai bună decât asta, cu care să lucrezi mai bine, zic eu, e și mai precisă, e și mai puternică și îmi place de mult mai mult cum se ține în mână asta, fiind mai subțire mânerul și ai grip bun așa pe ea. Ca și concluzie, vreau să spun că raport calitate, preț, mărime, disponibilitate, acesta este câștigătorul din punctul meu de vedere. Încă o chestie, de la Inco nu recomand sculele pe 12 V, nu au niciun model brushless și sunt slăbuțe comparativ cu cele de la Parkside. Acumulatori mici, nu se găsesc acumulatori de 4 amperi, eu cel puțin nu am văzut. Poate că sunt, dar majoritatea acumulatorilor sunt de 1,5 amperi. La Parkside ai mai multe opțiuni, inclusiv de 3 amperi la mărimea aceea mică, ca să fie ceva, adică de 3 amperi, scuze, de 2,5 amperi, am confundat cu Milwaukee. 2,5 amperi, da, deci nu recomand de la Inco scule pe 12 V. Deci ori dacă vrei și găsești, ia-ți Parkside pe 12 V, dar pentru ceva care să fie ușor și compact și să se poate compara cu o sculă de 12 V, aceasta este alegerea din punctul meu de vedere. Ok, acesta a fost clipul meu. Vreau să vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Vă rog să dați un subscribe și un share sau un like și clopoțelul dacă doriți să fiți notificați cu ce postez. La revedere!